cireșe plonjate jucăuș într-un blat onctuos în două culori, o cremă fină de vanilie cu unt și o glazură de ganaș în care desenăm valuri cu o furculiță. În câteva cuvinte, prăjitura valurile Dunării, aspectuoasă, ușor de făcut, delicioasă cu note fructate. Să începem! Ca de obicei, ingredientele le aveți scrise în descrierea videoului. Am aici circa 500 de grame de cireșe, le-am spălat și le-am lăsat la scurs. Acum voi înlătura codițele și sâmburii, după care las puțin cireșele curățate până mă ocup de pandișpan, pentru care am nevoie de 250 de grame de unt pe care îl voi mixa până capăt o textură spumoasă. Vedeți cum textura untului și chiar și culoarea se modifică după câteva minute de mixare. Adaug 200 de grame de zahăr, când zahărul s-a încorporat în compoziția de unt, adăugăm 6 ouă, o facem treptat. Punem primul ou întreg, după care mixăm bine înainte de a adăuga cel de-al doilea ou. Nu adăugăm următorul ou până anteriorul nu s-a omogenizat deja în compoziție. Am terminat de omogenizat compoziția noastră, e momentul să adaug făina, 400 de grame cu totul, plus un plic de praf de copt. Inițial am amestecat cu o spatulă în compoziție pentru a evita norișorii de făină prin aer. La final am folosit mixerul pentru o omogenizare cât mai uniformă. Așa arată compoziția finală. Am tapetat cu hârtie de copt o tavă de 32 pe 22 de centimetri și am întins uniform jumătate din compoziția de pandișpan. Jumătatea rămasă în bol o amestec cu 3 linguri de lapte, eu am pus smântâna proaspăt culeasă de pe lapte și o lingură cacao. Am amestecat totul bine până la omogenizarea completă, fără cocoloașă de cacao în compoziție. Când vrem să adăugăm cacao într-un blat, eliminăm cantitatea echivalentă de făină. Aici, pentru că făina am adăugat-o deja, am lungit compoziția cu puțin lichid, am adăugat cacao și astfel compoziția celor două straturi va avea o textură asemănătoare. Am întins uniform stratul de cacao peste cel alb și am așezat deasupra cireșele curățate. Le pun cât mai ordonat pentru a avea o idee cam unde să tai blatul pentru o secțiune cât mai frumoasă care să conțină și fructe. Am băgat tava la cuptorul preîncins la 180 de grade pentru circa 40 de minute. Verificăm dacă blatul e copt folosind testul scobitorii. Dacă aceasta iasă curată, pandișpanul nostru e făcut, îl lăsăm să se răcească, timp în care noi ne ocupăm de cremă. Pentru care ne trebuie 4 galbenușuri mixate cu 150 de grame de zahăr. În zahăr am pus și un plic de zahăr vanilat. Când compoziția capătă un aspect aerat și se deschide la culoare într-un galben pal, adaug 40 de grame de amidon sau 80 de grame făină, amestec. Când acesta s-a uniformizat în compoziție, am amestecat cu 500 de ml lapte fierbinte, adaug laptele treptat pentru a obișnui compoziția de ouă cu temperatura în creștere. Laptele fierbinte ne va scuti și de timp pierdut la aragaz, așteptând ca amestecul să atingă temperatura de fierbere. Când compoziția s-a omogenizat bine, o tort într-o oală și o pun pe foc, unde o voi găti până se îngroașă. Tot timpul acesta va trebui să amestecăm și să o ținem la o temperatură medie pentru a evita arderea cremei. Eu prefer să fac totul pe foc mai mic. Riscul în acest caz e să apară cocoloașe în compoziție, doar că aceste cocoloașe dispar urgent dacă amestecați viguros în cremă câteva minute, deci se rezolvă totul mult mai simplu decât să riscați să ardeți crema la un foc prea mare. După ce crema s-a îngroșat, o mai ținem amestecând continuu 2-3 minute pe foc pentru a ne asigura că făina sau amidonul s-au gătit. Am luat crema de pe foc, am turnat-o într-un bol și am acoperit-o cu folie alimentară pentru a împiedica formarea unei cruste inestetice deasupra. Crema noastră s-a răcit, acum vreau să o mixez cu unt ca să ne asigurăm că nu se va tăia
trebuie să avem atât crema cât și untul la aceeași temperatură. Pentru asta pun cele două ingrediente pentru o oră pe blatul din bucătărie unul lângă celălalt, adaug untul treptat, amestecând la început cu o spatulă. Recomand de fapt un tel tip pară pentru acest tip de operațiune, merge mult mai bine. Am finalizat lucrând cu mixerul. Mixarea rapidă ajută să obținem foarte repede consistența pufoasă și fermă pe care o vrem. Un alt detaliu important pentru o cremă reușită este să folosiți unt de calitate, minim 80% grăsime. Untul cu un procent mai mic de atât de grăsime conține multă apă care va strica textura finală a cremei. Iată și crema noastră gata pentru a fi folosită. O întind uniform peste blatul nostru rece, insistând la început pentru acoperirea eventualelor mici găuri provocate de scufundarea cireșelor în blat. Acopăr prăjitura pentru a nu prelua mirosurile și aromele altor mâncăruri din frigider și o pun la rece. Între timp mă ocup de glazură, care în fapt este un ganaș simplu. Avem nevoie de 100 de grame de ciocolată, 50% cacao și 100 ml smântână lichidă. Am încălzit smântâna pe foc până la punctul de fierbere, o iau de pe foc înainte să dea în clocot, o torn imediat peste ciocolată și o las 3 minute. În acest timp, ciocolata se va topi de la smântâna fierbinte. Amestec până cele două ingrediente se omogenizează, am lăsat apoi ganașul să se răcească până la temperatura camerei, moment la care îl torn peste cremă și nivelez. Nu am cum să vă arăt partea asta pentru că am schimbat cardul la aparat și m-am trezit la final că nu s-a înregistrat nimic, dar oricum, partea aceasta este nimica toată, doar întindem ganașul peste cremă, punem la rece până se mai întărește, după care cu furculiță voi desena în ganaș onduleuri care, bineînțeles, imită valurile Dunării. Și iată și prăjiturica noastră în versiunea finală. Pentru bucăți curate și frumos tăiate, va trebui să înmuiați lama cuțitului în apă caldă, ștergeți apoi tăiați și asta înaintea fiecarei tăieturi în parte. Mă bucur că ai venit cu mine azi în bucătărie, te invit să gătim împreună de fiecare dată. Like și share dacă ți-a plăcut rețeta, te aștept la povești în comentarii. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!